Ok, deci salutare oameni buni, numele meu este Best Master și bine m-am întâlnit în un de Minecraft aici așa pe lumea mea. Este un server care am eu mai multe iteme, dar că n-am filmat cu el, am făcut contul off camera pentru că nu știam cum să filmez cu calculator și am zis să vă prezint și vouă și cred că observați că mi-au schimbat textura. Textură foarte șmecheră. Și o să vă prezint un pic. Ce am pe aici. Da? Hai să ne punem și noi în first. Am prins o vreme prea urâtă acum. Unde eram? Ok, îmi place textura asta foarte mult. Se numește... chiar nu știu cum se numește. Așa. Fix astăzi am luat-o. Dar înainte o să vă arăt, nu am doar chestia asta. Dar îmi place, îmi place textura asta. O să pun un pic pe pauză că trebuie să mănânc, da? Așa. Ok, am revenit, fraților. Da. Și hai să vă arăt ce am mai făcut pe aici. O să vă arăt întâi cum se numește textura. Chiar nu mai știu. Parcă aici, nu, resurse box. Și asta este Sortex, Fanware, știți? Nu mai ieși. Da, aia este. Mă, da, păs pe X-ul ăla, da. Fac. Dacă nu știați, eu spun, sunt logat pe Xbox Live, dar mie nu mi-arată. Păi mie nu mi-arată. Ok. Și aș vrea să vă fac un... Uitați cum se vede aerul, este foarte ciudat. Și aș vrea să vă arăt și aveam o mină pe aici pe undeva, uite-o. Aici, sus, aici, la unde este băiețelul acolo sus. Acolo este ăla de vorbire. Sau să scrii... Și așa, aici este o mină. Aici arată cobblestone-ul, așa arată el. Ce mai am eu pe aici? Așa. Este foarte ușor să iei eu un textur. Deci, pur și simplu, scrii pe magazin Play, hai, trebuie Minecraft, și scrii texture packs for Minecraft. Scrieți acolo texture P-A-K-S sau scrieți texture for Minecraft și dați pe o imagine ca Minecraft, doar că... Mamă, dar mi-a luat damage. Doar că... Imagine ca Minecraft, doar că scrie texture packs. Ok? Și instalați acolo, apăsați pe instalați, îmi spuneți dacă vreți să fac tutorial, că nu mai simplu. O instalați și, da. Minecraft, dați settings, resurse packs și apăsați pe ea și dați pe plus. Și pur și simplu vă bagă, dați play și o să vi se schimbe și vouă butoanele, doar că nu o să ieșiți și o să ieșiți sau nu știu. Nu știu ce fac eu cu carnea asta, la mine. Și aș vrea să vă spun că pe serverul ăla, celălalt video care l-am făcut, fraților, nu știu de ce mai aveam casa. Lemnele aveam, dar nu mai aveam casa, chiar habar n-am. Nu știu de ce. Păcat. Asta este, nu mă supăr. Dar sunt fericit că am reușit să-mi bag și o prima dată este când mă joc pe un Texture Packs, bine pe telefon, că pe calculator am jucat. Deci, și să vă prezint. Deci aici este o vilă care
din niște cobblestone care am găsit eu jos. Auzi, jos, la mina aceea care v-am arătat-o, pentru că am săpat și am găsit o mină, deci o mină, și am găsit pe acolo gold. Acesta este gold, nu, uite, așa. Dar că, nu știu, zici că e lemn, ceva de gen. Ia, lemnul cum arată, alea de lemn. Astea sunt alea de lemn. Sau, da, tărnăcopul acesta este wooden pickaxe. Așa, dăm înapoi pe Sami, așa. Sus aici am făcut cu lemn prelucrat, cu wood prelucrat. Și aici niște crafting table, chest și un pot. Foarte șmechere se văd geamurile. Nu știu, îmi place textura, pur și simplu e foarte șmecheră. Așa. Și de aici. Ce mai am eu pe aici? Pe fraților nu mai am nimic. Dar după cum ați văzut, mi-am schimbat și skin-ul. Bine, l-am făcut eu. Pardon că nu stau eu să mi găsesc pe ăla. Îmi place mai mult să-l fac eu. Nu e cine știe ce, dar mergem. În comentarii să mai scrieți dacă vreți și servere multiplayer, dar nu știu de ce am 26 de FPS-uri, 30. Nu știu, când mă joc fără mobizen, în 60 de FPS-uri mi se fac. În 60 de FPS-uri mi se mișcă. Și am ieșit și după Minecraft ca prostul. În 60 de FPS-uri mi se mișcă, sau chiar mai mult, 100 uneori. Dar cred că dacă mă duc acum în mina aia, depinde unde stai acum, mă enervează că nu se mișcă cum trebuie când filmez, că nu știu. Nu pot să vă dovedesc, dar mi se mișcă mai bine. Ia, uite, acum cresc FPS-urile. Mă urc. Bine. Mă urc. Iarăși îmi scade. Iarăși crește, nu știu ce n-abia. O, dar repede să face noapte. Bine, am mai pus și o pauză. Uite, vedeți, acum 43. Da, o să fac să-mi spuneți dacă vreți să mai intru pe acest în comentarii și mai scrieți dacă vreți să intru acolo pe... Uitați ce șmecher se vede soarele. Să-mi spuneți dacă vreți să mai intru acolo pe... în mină, dacă vreți să găsesc diamond și să fac videoclipul ăsta. Chiar și dacă am lucruri deja făcute, nu le-ați văzut voi, dacă poate mai fac case noi și aia e. Nu știu dacă am închis ușa la casa aia înaltă. Este închisă. Așa. Prostesc pe aici. N-ar trebui să folosesc asta de gold. Așa că mă pun pe ăla de... Să pun asta de gold aici. Nu mă, asta de gold aici, asta de iron aici. Aici, mă. Bine asta. Hai să punem pickaxe-ul de... asta, pickaxe-ul ăsta. Așa. Stone pickaxe. Asta e din stone. Stone-ul și iron-ul par aproape la fel. Da. Poate o să rezolv și chestia asta. Și calitatea în primul video a fost o chestie și vă mai spun încă o dată că mi s-a făcut aiurea casa aia, dar vă promit, dacă vreți și al doilea video de lumea lui Best Master, scrieți-mi acolo în comentarii. Și da, o să fac o căsuță, că n-am făcut cine știe ce, n-aveam geamuri. Era o prostie de casă. Și în fine. Da, și eu mai am, o să vă arăt un episod de Raft pe telefon. Și de Pokémon, dar nu Pokémon Go. Să vedem despre ce zic în episodul următor. Păi nu uitați să apăsați acel butonaj de like, acel butonaj de subscribe, care mă ajută foarte mult. Adică ăla de abonare.
să apăsați și pe acel clopoțel, adică unde o să vedeți când postez eu un videoclip și ne vedem data viitoare. La revedere! Pa, pa!